Pomenim voi numele Tău întru tot neamul și neamul. Ascultă, Fiică, și vezi și pleacă urechea Ta și uită poporul Tău și casa Părintelui Tău. Pomenim voi numele Tău întru tot neamul și neamul. Slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Toată suflarea să laude pe Domnul. Să laude pre Domnul. Toată suflarea să laude pre Domnul. Suflarea toată și toată faptura să laude Sfânt numele Domnului. Ca să ne învrednicim noi, asculta Sfânta Evanghelie, pe Domnul Dumnezeul nostru să-L rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Înțelepciune drept să ascultăm Evanghelie, pace tuturor și Duhului Tău. Din Sfânta Evanghelie, de la Luca citit. Aminte. În zilele acelea, sculându-se Maria, s-a dus în grabă în ținutul muntos, într-o cetate a seminției lui Iuda. Și a intrat în casa lui Zaharia și s-a închinat Elisabetei. Iar când a auzit Elisabeta închinarea Mariei, a săltat pruncul în pântecele ei. Și Elisabeta s-a umplut de Duh Sfânt și a strigat cu glas mare și a zis: Binecuvântată ești Tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui Tău. Și de unde mie aceasta ca să vină la mine, Maica Domnului meu?
că iată cum a ajuns la urechile mele glasul închinării tale. Pruncul a săltat de bucurie în pântecele meu. Și fericită este aceea care a crezut că se vor împlini cele spuse ei de la Domnul. Și a zis Maria, mărește sufletul meu pe Domnul și s-a bucurat Duhul meu de Dumnezeu, Mântuitorul meu. Că a căutat spre smerenia roabei sale, iată de acum mă vor ferici toate neamurile. Că mi-a făcut mie mărire cel puternic și sfânt este numele Lui. Și a rămas Maria împreună cu Elisabeta ca la trei luni. Apoi s-a înapoiat la casa ei. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Părinte cuvinte, Duhule Sfinte Treime, curățește mulțimea greșalelor noastre și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile născătoarei de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea greșalelor noastre. Îndurărilor tale, curățește fără de legile noastre. Sub acoperământul tău de Dumnezeu născătoare, păcătoși năzuim și cu lacrimi te rugăm, noi nevrednici, grăbește, ajută-ne în ceasul acesta, de sfaima primejdiei cele multe praznice, de moarte cumplită și gramnică, ca să nu ne săgetăm prin pornire iute împiforată. Poștădejdea noastră, strigăm cu umiliță noi robii tăi, ne trece rugăciunile și le fă nesăvârșit. Nimenea din cei ce aleargă la tine nu iese rușinat, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ci cerând bun dar primește dăruire către cererea cea de folos. Facerea celor scârbiți, izbăvirea celor neputincioși, fiind născătoare de Dumnezeu Fecioară. Mântuiește cetatea și norodul, pacea celor din războaie, liniștea celor îmbiforați, una folositoare a credincioșilor. Cuvintează moștenirea ta
cercetează lumea ta cu milă și cu îndurări, înalță fruntea drămăritorilor creștini și trimite peste noi milele tale cele bogate. Pentru rugăciunile preacuratei stăpânei noastre de Dumnezeu născătoarei și pururea Fecioarei Maria, cu puterea cinstitei și de viață făcătoarei cruci, cu folosințele cinstitelor cereștilor netrupești puteri, cu rugăciunile cinstitului măritului proroc, înainte mergătorului și botezătorului Ioan, ale sfinților măriților și întru tot lăudaților apostoli, ale sfinților măriților bunilor biruitori mucenici, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, ale sfinților împărați Constantin și Elena și ale sfântului cuviosului părintelui nostru Dimitrie cel Nou, făcătorul de minuni, ocrotitorii acestei sfinte catedrale, ale sfinților dreptilor dumnezeieștilor părinți Ioachim și Ana, și pentru rugăciunile tuturor sfinților, rugăm-ne mult milostive, Doamne, auzi-ne pe noi păcătoșii care ne rugăm ție și ne miluiește pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Cu mila și cu îndurările și cu iubirea de oameni, ale unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat, împreună cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Ceea ce lumina ai născut de Dumnezeu, Născătoare, previne întunecatul dintre păcatelor noapte, la lumină mă poartă ceea ce ești luminii, neprihănit și prea curasă. Acoperă vânt fimie și ocrotire și apărare și laudă Fecioară, celui ce sunt gol acum de tot ajutorul, tăria părăsiților și nădejdea celor fără nădejde. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu tot sufletul stăpână și cu gândul, cu inima și buzele te slăvesc pe tine, desfătându-mă de mari darurile tale, ci o bunătatea ta și minunile nesfârșite. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Caută cu milostiv spre mine și necazul cel accercetează.
nevoi cumplite din vătămare și din primejdii, și din ispite izbăvește-mă după mila ta cea mare. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Pentru îndurarea milostivirii tale, Fecioară, nu mă trece curată cu vederea. Recerce-mă de când furtuna valurilor vieții, și mână de ajutor mi-ntinde celui ce mă fundă relele vieții. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Împresură și întristă și necazuri, m-au aflat curată și scârbele vieții. Și de pretutindeni ispite mă conjură, și tu prea milostivă mă adăpostește sub a ta acoperire. Să te aflu pe tine, pe scârbe veselie și bucurie stăpână, și în bolă ajutătoare prea grabnică, izvăvitoare în primejdii și ocrotitoare într-o ispită. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Bucură-te, scaunul Domnului, cel în chipul focului, dumnezeiască năstrapă de mană primitoare. Bucură-te, sfeșnic de aur cu lumină nestinsă, bucură-te, slava fecioarelor și a maicilor frumusețe. Și prea înălțându-l pre dânsul întru toți vecii. Recerce-n muntele ce sfânt s-a proslăvit, și în rug prin focul lui Moisie a făcut cunoscută taina cea mare a pururea Fecioarei. Pre Domnul lăudați-l și prea înălțați-l întru toți vecii. Înfricoșatu-s s-a cerul de aceasta și s-a spăimântat marginile pământului, că Dumnezeu oamenilor trupește s-a arătat. Și pântecele tău s-a făcut mai cuprinzător decât cerurile. De Dumnezeu născătoare, pentru aceasta te mărește soborul îngeresc și neamul omenesc. Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Către care alta prea curată voi alerga, încotro mă voi duce, unde mă voi mântui, unde voi merge, ce adăpostire voi afla, ce cadă păzitoare și sprijinire în întristări. Pentru tine una mă veșnuiesc, pentru tine una mă și laud, și îndrăznim către tine aleg. Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Nu este cu putință a număra măririle tale de Dumnezeu născătoare, și a vestit celor lați adâncul de neurma, al minunilor tale mai presus de minte, ce fără încetare se săvârșesc celor ce cu dragoste te cinstesc și într-o credință ți se închină.
ca adevăratei născătoare de Dumnezeu, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, în cântări de mulțumire slavoslovesc și îți cinstesc nemăsurata milă și mărturisesc celorlalți bogată puterea ta și binefacerile tale, care către mine le-ai revărsat, de-a pururea le laud cu inima și duhul, și cu gândul și cu limba mea. Și pururea și în vecii vecilor, amin. Primește rugăciunea mea cea smerită, și tânguirea nu-mi-o trece și lacrimile, suspinarea, și ca o bună ajută-mă și plinește cererile, că toate le poți, ceea ce ești Maică Stăpânului și Dumnezeului Preaînalt, chiar și numai însemn dai face către mine jalnicul.